Salutare lumea, eu mă numesc Chris și acum voi începe o serie nouă de episoade de Terraria. Deci, mai întâi, voi juca pe single player. Am făcut deja un caracter și am deja un caracter nou. Am și unul vechi plin de armură. Da. Deci dați aici, vă faceți caracterul, tot așa, da. Deci vă dau la ăsta. Tutorial Terra, dăm la lumea asta, am creat eu o lume a mea. Dacă ați observat mai jos scria Create World sau ceva de genul. După aia vă alegeți lume mare, mică, etc. Stați să încarce lumea. Webcam-ul îmi face cam îmi face fițe. Mă rog. Am ce a apărut. Ce noapte? De ce? Da, m-am jucat puțin aici. Mă rog, n-am avut ce face, m-am jucat puțin. O să stau aici sus în întuneric. Sau mai bine, știți? Că să nu vă supărați, îmi creez o lume nouă. Da. Îmi creez o lume nouă. Așa. Pe asta o putem șterge, că cui mai trebuie. Asta o ștergem, cui mai trebuie. Și dăm Create World. Aici este Small, Medium și Large. Eu fac Large. O numesc scuzați-mă. Terraria. Așa. Accept. Și ni se creează lume. Resetting Game Objects. Cred că vor rămâne itemele. Dacă rămâne, le șterg pe toate. Pentru voi. Da, am început o serie cam proastă de microvolți. Dar vă șterge videoclipurile alea. Nu vă știu cum dați vă uitați. Eram la început. Nici nu prea ai ce povesti despre micro ăla, că vedeți ușor și... Da, m-am făcut de râsul. Lumii. Mă rog, aici... Am văzut mulți care au făcut episoade, dar nu au făcut prea multe. Doar unul care s-a jucat cu iHead Pink. Am făcut și iHead Pink și făcea și el. Erau vreo 4. Da, doar ăla a făcut mai mult. Se încarcă. Da, la voi va merge mai repede. Eu filmez și îmi face fițe. Ce să mai zic despre jocul ăsta? Mulți ar zice că seamănă cu Terraria. Cu Minecraft, scuzați-mă. Da, e chiar mult mai realist. Chiar dacă e 2D, e mai mult mai realist. După conținut. Aici totul se deosebește. De lumina la o torță și lumina de la o, să zic așa, nu știu cum se numea chestia aia, ceva fosforescent, un băț fosforescent. Se deosebește lumina, când deschizi ușa intră lumină și în camera aia la altă, etc. Mă rog. Și da, voi face single player. Când am găsit niciun băiat cu care să mă joc. Și uite, vezi, v-am spus că mi-a rămas informații. Deci eu totul mi-arunc pentru voi. Bine, deci minereurile astea două le păstrez, nu vă spărați, nu?
Nu. Nu cred că vă spărați, voi nu sunteți așa, nu? Nu? Nu. Hai. Deci aruncăm spărțiunile, chiar dacă fac o mare prostie. Deci, acum, o măgât. Dita mai norocosul. Cum a apărut lumea, am văzut și cuplul. Ce dracu de că aici, că-mi strici filmarea, mă, copacel nu simțit. Totuși trebuia să stai copaci. Deci, ce vă să vă mai spun despre jocul ăsta? Cam nimic, cam așa, nu? Nu? Și aici o să vă învăț cum să vă faceți iteme. Iteme, armură, de-alea, etc, știți voi, arme, de toate. Și, uite, voi la început o să aveți o armă, o săbiuță care va da doar înainte. A mea a dat peste cap, am să vă arăt mai târziu cum face asta. Și uitați ce am găsit într-un cupăr. Cea. Uitați cât de mici scoate. Cea. Încolo. Așa, trebuie să știți să mănăiești. Eu m-am obișnuit cu săbiuța doar să dau click. Mă rog, ce să mai vorbesc. Pac, spargem puțin de asta, așa, spargem cupru. Nu vă sperați că păstrez alea, minereurile alea, chiar am fost norocos la început că le-am găsit. Nu vă sperați. Deci n-am să filmez mult, am să filmez cam 10, 15, 20 de minute pe un episod, să nu vă plictisesc cam prea tare. Nu, spergeam și eu cu turnăcopul, ca un nu. Stai că n-am aruncat chiar totul. Am aruncat, am venit. Acum au venit ghindele alea. Deci să aruncăm și ghindele astea. Deci cu ghindele puteți să plantați copaci. Și de la început, cine e ăsta? Omulețul ăsta. De la început îl vedem. E un NPC. Adică că prietenul tău care te ajută de la început, îți arată crafting-ul, toate astea, îți arată ce poți dai, bagi un item la el și îți arată ce poți face din el, când ai mai multe piese, nu doar aia. Deci stai că mă nec pe aici. Așa, ai nesimțitul. Băi, vreau să iau niște aer, mă. Slime nesimțit. Așa, am urcat. Deci, cum să urcăm sus? Deci, știți? Deci, astea sunt bucăți de pământ, că am mai spart pământ și mi-au căzut din pământ. Sună cam aiurea, nu? Da. Așa, hop. Ceap, așa, urcăm sus, hop. Asta nu e vreun... Nu. S-a părut mie. Capul. Stai. Deci acum să ne mai săpăm. Și iarăși. Am găsit minereuri, le sparg și după aia mă trezesc fără casă noapte. Și am de face cu zăpălăi. Da. Și aici zăpălăi. Da. NPC-ul ăsta, serios, e cam tot. Se bagă în apă, după aia nu poate ieși. Se bagă în mina ta, după aia nu poate ieși. Și în episodul următor, sau nu, după ce o să vă arăt tot, după ce o să am armură și pe ăsta chiar, am să mă joc deja cu ăla. Sau nu. Că voi cred că o să faceți ceva ca și mine, după aia o să vă spărați că
eu am făcut alt caracter deja și trebuie să o apucați de la început, să faceți ca mine. Da, mă rog, nu vă face. Doar vă voi prezenta. Episodul următor. Sau, da. Și vă promit că în timp când nu filmez, n-am să mă joc. Vă promit. N-am să joc când n-am să filmez. Ia-ți-am. M-am blocat. Of, soarele e trecut de jumătate. Ceap, ceap. Ciop, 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 ciop. Ciop, ciop, gata. Spargem puțină iarbă. Da. Of, trebuie să ne găsim un loc bun pentru casă. Ce? Cuplu? Da, mă rog. Oh, am găsit un vas. Alt cuplu. Cupru, hai la cupru, hai mă cuprule, nu fi așa. Așa, deci strângem cuprul ăsta. Scuzați-mă, n-am dormit bine asta. Să vedem. Deci avem 560 de aer, 61 capăt. Deci nu putem face armă, încă nu ne facem armă. Unde-i? Oh, pac! Slime-ii noștri. Pac! O, mă gă, nu prea știu să mă folosesc de ăsta, ce-o mai fi și el. Acum mă uit cum se numește. Spear. Nu prea știu să mă folosesc de el. Ce să zic? N-ați auzit ce-am spus, nu? Așa. Ceac. Câte ghiveciuri? Sau ce sunt ele? Nu torci. Asta a căzut din ele, torci. Pac! Mă, sparge-te. Dacă vedeți lemn, cred. 10 săgeți, le lăsăm aici. Vara mai trebuie să faceți șarpe. Se înserează. Cum am crezut. Și n-am o căsuță încă. Da, și nu-mi place să fac, cred că om să fac o căsuță în pământ chiar dacă nu vreau. Sau mai rău. În apă. Nu, în apă nu fac. Că nu prea știu cum să fac să mă inundez. Deci... ce. Mori, mă, copil. Așa. Uite, ăsta e mai puternic. 25 la viață. Ăla avea 4. Pac. Mimă. Încă una. Așa. Gelul facem torțe cu gelul. Alt capăr, doamne ferește. Din greșeală. Scuzați-mă că am găsit capărul ăsta. Mor după capăr. Cât m-am jucat eu am învățat că nu trebuie să lăs capărul pe jos. Pe jos. În pământ. Neluat. Cum vreți voi spuneți. Sar pe mine. Nezemțețe, și eu care credeam că sunt prietenoși. Bă, patriotule, du-te dracu. Patriotule, du-te dracu. Hai mă, cât imbol cât să-ți mai dau. Așa. Nu. Ce aia? Nici n-am văzut-o. Uite, deci... Folosim alicoare. Bulc? Ce ziceți de locul ăsta? E bun pentru casă, nu? Da. Nu mai am timp să o construiesc. Se face seară. Trebuie să scap de copacii ăștia.
Hai, mai veniți, prietenii mei ăia fără creier. Verzi, care vor să mă pupe. Am să scap de copaci ăștia cât pot. Hai mă, vreau să scap de voi. Gata, deci facem, îndreptăm pământul aici, îl facem drept, așa. Copăceala e urit. Atunci, în fine, facem o căsuță mică. Opa, lemnele sunt în inventar, așa. Deci ne facem o căsuță mică. Marș, mă, de aici. După aia ne mai morim mâine. Da, știu că e iurea casa asta și e mică. Mâine mai murim. Mâine, adică... când se face ziua aici? Da, fără pereți. Ce să zic eu, că sunt temporar. Să vedem, băgăm niște torțe. Uite dacă eram pereți. Din zombălăi, tot fel, dar cum să intre? Băgut torțe aici. Și una aici. Da, ce? Doamne, cât sunt pe aici. Oh, bă, gând. Deci noi să ne facem... să vedem. Păi... continuăm în episodul următor, când va fi ziua și promit că peste noapte nu vei face nimica. Și... bye!